suntem în Club Player, la balul Colegiului Național Ion Creangă. Toți elevii și profesorii s-au strâns aici să se distreze. Să vedem ce o să iasă și în această seară. Cine a fost Ion Creangă? Scriitor român. Cum, cine a fost Ion Creangă? A fost un scriitor. A fost un mare poet, un scriitor, unul dintre cei mai importanți de la noi din țară. A fost un poet, un mare poet. Este unul dintre cei patru mari clasici. Mare scriitor. Un scriitor, povestitor. Ion Creangă! Ion Creangă! Tatăl meu a fost unul din cei mai mari prozatori ai lumii. Te lasă ca o singur! Deci tu nu știi? Normal că știu, dar vreau să te fac pe tine să cauți. Ai, mă! Directorul școlii noastre! Ion Creangă este unul dintre clasicii români. Scriitor, este renumit pentru poveștile, povestirile și basmele lui. Ce a scris? Unele dintre operele lui importante. Amintiri din copilărie. Vezi, fel de povești. Mai multe amintiri din copilărie. Harapal. Astăzi lăsăm școala la o parte. A scris povești. Ne-a scris multe schițe. Oh, da. Bubico. Cu păsa din tei. A scris teatru. Hai că cu asta mai ne-amestecăm. Domnul Goeda nu este schiț, nu este teatru. Cu păsa din tei, amintiri din copilărie. Unguța cu doi bani. Capra cu trei iezi. Prea multe școală prostiști. Chiuliți? De la ce ore? Ce ore nu preferi? Franceză! Deloc, deloc, nici măcar la sport? Mai ales la sport. Mai ales la sport. Deci Chiulești. Da. Cum se distra Ion Creangă împreună cu Eminescu? Păi, nu știu, vorbeau despre... despre operele lor, nu știu, schimbau impresii. Dădeau cu praștii arciori. Get a good feeling. Yeah. Cine te-a machiat? Un make-up artist. Eu m-am machiat. Vine mereu la tine acasă să te macheze? Da. E bune? Da. Ai atât de mulți bani? Da. Câți bani ai? Mulți. Cât de mulți? Foarte mulți. Cash. Spune și mie, cine a fost Ion Creangă? Un mare scriitor. Felicitări, cum te simți? Mă simt excelent, nu credeam că o să câștig. Și mă bucur că am câștigat acest lucru. Crezi că o să te privească fetele altfel de acum? Sper să nu, pentru că sunt același oricum. Felicitări, cum te simți? Mulțumesc, mă simt foarte bine. Crezi că o să te privească băieții și colegele tale altfel acum? Tot așa. Crezi că sunt câteva invidioase pe acolo? Nu. Spuneți-mi și mie, cine a fost Ion Creangă? Ion Creangă a fost cel mai tare om care putea exista pe planeta asta. Așa. Ion Creangă a fost povestitor și scriitor. Și ce a scris? Povestiri și amintiri.
Felicitări încă o dată și distracție plăcută. Mersi mult. Cu Iisus pentru voi sunteți foarte, foarte tari, Grangă! Am nevoie de voi la piesa asta, trebuie să spuneți ce toată lumea e prișos la primă, ce, ce, când e brav și s-au lăsat pe pune, ce, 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 zice, stai o foată prin cerul, ce trei joli ca o jolina, joli fără scumpire, ce trebuie că silicon și era ce? Care există doar în filme de categoria a treia, dar în fine. Ci că zice, clar o foată prin cerul lui, ce? Pe lângă silicon și cola ce? Ce? Varsă milioane trece cu pe cola ce? Ia! Dacă cunoașteți vreo fată Maria sau Ioana, ridicați-o!